Ei, salutare și bine ați venit pe canalul meu. Astăzi am să fac o undiță. Undiță iubi, mă duc să pescuiesc. Da, v-am promis că pe episodul acesta am să pescuiesc. Și normal că eu mă țin de... Da, am plecat pentru că mă duc să dorm în camera asta, doar să închid ușa. Am trezit, bună dimineața, zic. Și vouă, pentru că chiar nu cred că este dimineața, dar... Bun, hai să mergem să prindem niște pești. Nu știu dacă trag aici. Nu este un pește balon care se umflă. Da, am prins un pește, iubi. Cred că am să mai fac o undiță. Să fac două. Snork. Am mai prins unul, în total 2 pești diferiți. Nu mai prind nimic. Ce o să mănânc eu astăzi? Da, pește, iubi! Ce-mi place peștele, încă nu știți cum. Pentru că zodia mea este chiar pește. De unde se aud zombie? Bun. Hai, tragem. Nu mai prins nimic. Astăzi doar am să pescuiesc.
Hai mai repede. Doi pești care se umflă. Am să caut ceva ru mai mare. Să nu fie peștera. Am să mă duc dincolo de fermă, pentru că acolo cred că sigur că este. Aici n-am să pescuiesc normal, că este fermă așa. Chestia, am să arunc condiția aici. Pentru că sunt sigur că am să prind. Sper doar să nu se facă repede noapte până nu iau cât doresc. Dar am 4 din noi, 4 în 2 din noi, așa. Piele! Am primit o bucată de piele, dar de ce a venit piele? Nu am înțeles. Ce naiba? Vin din apă. Mai la pește, nu vreau alte chestii. Așa, pește. Nu alte chestii. Când bau în condiția și se treagă. Nu stau pe degeaba aici. Stau să mă uit către pești. Încă unul din asta, da, păi. Nu știu la ce trebuie să folosesc. Hai, că nu se permite aici. Filmez de 8 minute și imediat trebuie să apună soarele, trebuie să mai iau ceva înainte ca să apună. Nici pești, asta e treabă. Așa se pescuiește cum pescuiesc eu aici. Bine, puteți pescui în orice fel. Bun. Cam acesta a fost videoul. Stați să mă duc să pun, stați să mă duc să pun peștele la prăjit. Nu știu dacă se poate prăji ăsta balon. Nu cred că se poate. Mamă. Să mergem să vedem. Le-a prăjit? Nu, aici se prăjește nimic. Orice în afară de peștele balon. Bun. În pescuit am primit și piele. Bravo mie. Bun, cam acesta a fost videoul. La revedere. F5 sau 6, nu.
E6, da. La revedere!